Bună seara, un apus de soare frumos pe data de 8 iulie 2016. Mai e o barcă acolo la Golești. Să vă prezentăm ce a făcut musca legea pe aici puni. Oh, adică eu sunt mulțumit una peste alta. Am luat și un papuc. Am găsit o linie cu niște muște pe aici. Papuc așa. Eu adică sunt mulțumit. Dacă mai prins câțiva bibani ăștia grașii de la Gulești, e ok, dacă nu, tot e ok. Cum? Dacă am ce să filmez? Ce ai zis, Tălică? Păi ce să fac cu ei, să-i filmez? Am aici mai mult de 10 bibani. Da. Hai că vreau să mai dau și eu o mână. Pierdui un plumb, găsi altul. Tehnologii. Să vedem dacă mai mă ajută căruța de sară să plec. Căruța. Știți cu căruța în drum ea. Cază va avea... N-avea chef ea să mai plece. Până la urmă plecă, e la gura canalului, nu a făcut nimic. Am un plumb de 10 grame aici. Am mâncat bibanul cât a fost soare, vedeți acum. Am mâncat așa și așa, eu am dat la râmă, dar la peștișor cred că s-a luat mai bine. La peștișor s-a luat mai bine, da. Intrați la sistemul cu muște dacă nu vă mai ajută peștișorul. Ia să vedem noi cum îl păcălem cu ăsta. Pune cu musca în gură. Ușor îmi se întinde firul. Ia, a atacat ăsta. Ia că a atacat-o unul. Care vrea să vie la televizor. Hai pe la noi, vino. Să vede cine câștigă, Portugalia sau... sau Franța acum. Păi stai că duminică e, nu? Portugalia și Franța, că România s-a dus de mult. A adus selecționări neamț la noi? Da. A, deci l-a votat până la urmă. La 1000 de euro. Cât îi dă? 1000 de euro. Cum vrei 1000 de euro, pan? Așa, da. Mă gândeam că îi dă 1000 de euro. Hai, da. Iacu. Păi e bine 1.100.000 de ani. Pa. Da, da, neamțul face treabă, ia. Vorba dânsului, să vedem ce face și neamțul. Andrei? E, nu vă zici că și nemții luară bătaie? Depinde de jucători, nu? Da, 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 da,
Păi dacă au făcut mai egaluri și... Îi urmărește. Stă ca lupul după la pândă. Ia uite cum stă ăsta la pândă, de l-o bățu. Gogule, uite-l cum stă tu la pândă, Gogu. Uite pe Gogu ce-o văzut, Gogu, bă. Știe el că larva e adevărat. E el că larva e adevărat. Dar am eu impresia sau s-a cam scurtat ziua asta. În august iau geaca pe mine, ce să mai fac? Vine o răcoare serie acum. Trece vara. Trece vara care e vară, 3 zile pe lună. Dacă scade ziua, eu nu mai am curaj să zic. Mai vin 6 cicloane ai. Vine 6 cicloane ai. Oricum, dacă încolo trebuie să hrănească mai bine, că vine iarnă. Da, uite și alăul. Ăsta e friptura mare. Ia uite, a înghițit ăsta musca cu tot. Ce faci, mă, pui de șală? N-are de lucru și ăsta. Băi, cât ești de mic și ai o gură cât ca asta, ești ca anaconda ăla din filmul ăla. Da. A văzut și el ziermil ăsta așa. Și a zis că cu ziermil ăsta dau lovitura. E, deocamdată mă las de biban, mă bag pe altă specie mai rară și foarte deasă de așa, pe șalăp. Nu, am o olnic cu muște de șalău să mă bag.